Bine ați venit la Muzeul Județean Ștefan cel Mare Vaslui. Sunt Ciprian Lazanu, muzeograf pe partea de arheologie și istorie veche. O să vă fac o scurtă prezentare a secției de istorie cu zona de arheologie și istorie veche. Muzeul Județean a încercat să expună în diferite obiecte care să reflecte evoluția și activitatea omului pe teritoriul actual al județului Vaslui. Această încadrare teritorială este una abstractă, aș putea să-i spun așa, pentru că în trecut comunitățile umane nu aveau granițe administrative. În perioada respectivă, granițele erau de cele mai multe ori cele naturale, râuri, dealuri, zone împădurite. Din acest motiv, de multe ori în cadrul unui județ sunt cuprinse foarte multe zone etnografice sau diverse culturi arheologice care au avut o anumită caracteristică ele atunci și în prezent se găsesc pe teritoriul mai multor județe. Ce o să puteți vedea în scurta vizită la secția de arheologie și istorie veche? O să putem vedea foarte multe obiecte din piatră, pentru că în preistorie piatra a reprezentat principalul material din care se făceau uneltele și armele. De asemenea, o gamă variată de material ceramic. Aici includem atât obiectele casnice, vasele, cât și plastica antropomorfă și zoomorfă. Fiecare din aceste categorii de piese aveau un rol bine determinat în cadrul comunităților preistorice. Uneltele și armele, bănuiesc că este evident rolul lor. Primul material folosit, piatra, folosit încă din paleolitic, și pe raza județului Vaslui sunt câteva situri paleolitice bine cunoscute, atât la nivel județean cât și național. Cel mai mare sit paleolitic al județului, care a fost și cercetat foarte mulți ani la rând, este situl de la Măluște, Leaua. De acolo avem un material litic numeros și de diverse tipuri, de la așa numitele nuclee, da? Deci materia brută din care se făceau obiectele, până la piese de genul lame, burine, gratoare, care erau unelte în prelucrarea pieilor, tranșatul cărnii, foarte multe așchi. Acestea sunt importante în cadrul unei așezări pentru că surprinde foarte bine procesul tehnologic al materialului litic. Una din cele mai importante unelte în perioada paleolitică este așa numitul chopping tools și avem și noi o piesă expusă. Este aceasta de aici, așa numitul topor de mână. În paleolitic, oamenii duceau o activitate nomadă, erau culegători și vânători, se rezumau la folosi ceea ce natura le oferea. Acest lucru, deci această dependență a naturii, a făcut ca aceste comunități să aibă așezările sezoniere, să nu găsim locuințe propriu-zis rămase în urma lor. Singurele urme ale unei așezări paleolitice fiind materialul litic și urmele de ardere la nivelul vetrelor. Odată cu invențiile paleolitice, da, mă refer aici la arc, la diverse unelte și arme care au perfecționat vânătoarea și chiar și culesul. Oamenii se strâng în comunități din ce în ce mai mari pentru a putea vâna mai ușor și a se apăra mult mai ușor și în timp ajung să stăpânească natura în sensul următor. Domesticesc animalele și încep să cultive primele plante. Există o întreagă dezbatere în ceea ce privește așa numitul proces de neolitizare a spațiului românesc. Neolitizare însemnând caracteristicile unui proces
în urma căruia oamenii respectivi încep să ducă o viață sedentară și își schimbă complet atât viața ca și viață cotidiană, cât și mentalitățile. Vă dați seama că în paleolitic, în momentul în care omul întâlnea forțe naturale de genul ploi foarte puternice, foc, trăznet, tunet, toate aceste elemente naturale erau considerate puteri divine. În momentul în care omul începe să stăpânească natura prin a-și crea resursa de hrană, și mă refer aici la cereale și la animalele domestice, această mentalitate se transformă în felul următor. Cred din ce în ce mai mult într-o natură care îi protejează în momentul în care îmbunează natura, natura la rândul ei protejând oamenii și oferindu-le condițiile climatice favorabile desfășurării activităților în agricultură și creșterea animalelor. Normal că în neolitic și neolitic se păstrează vânătoarea. Avem comunități preponderent cu această activitate de-a lungul preistoriei în multe comunități, chiar și în epoca bronzului și în epoca fierului. Caracteristicile neoliticului, pe lângă faptul că au așezări permanente, da, de dimensiuni chiar foarte mari, am putea să spunem, creșterea animalelor și cultivarea plantelor. Omul acum renunță într-o mică măsură să mai se preocupe de ceea ce înseamnă cules în natură și se concentrează pe a-și realiza singur. Automat comunitățile se măresc, apar și locuințele, da? Această evoluție a locuințelor este foarte bine observată dacă, de exemplu, pentru ceramica liniară din prima parte a neoliticului avem, să spunem, locuințe mari, dar cu o componență foarte mare a lemnului. O să vedem că în cultura Cucuteni, cultura arheologică ce reprezintă apogeul neoliticului în Europa de Est, o să avem locuințe de dimensiuni foarte mari, cu o structură foarte bine realizată. Vă spuneam de faptul că în preistorie comunitățile umane, începând din neolitic, se concentrează pe așa numita îmbunare a naturii, prin a obține, să spun, ajutorul în activitățile agricole. Motiv pentru care în cercetările arheologice specialiștii găsesc foarte multe obiecte ce reprezintă foarte multe obiecte cu reprezentări antropomorfe și zoomorfe. Noi avem aici în această vitrină câteva obiecte care sunt specifice pentru o cultură arheologică, da? Deci pentru o populație, o comunitate din zona de sud a Moldovei, cultura cu stoicani aldeni, apărută ca urmare a confluenței dintre două culturi arheologice, Precucuteni și Gumelnița, și va sta și la baza creierii fenomenului Cucuteni. O caracteristică importantă a acestei culturi o reprezintă statuetele antropomorfe, care sunt foarte bine realizate din punct de vedere anatomic. Și avem piese care reprezintă corpul uman în cele mai mici detalii. Sunt piese care au reprezentat încălțămintea foarte bine, degetele de la picioare sau de la mâini. Multe obiecte sunt, astfel de statuete sunt reprezentate cu brațele în orantă, da? Cu brațele ridicate, ca și cum ar cere indulgențe de la natură. Ceramica, în general, este împărțită în două mari categorii, cam indiferent de perioada de care discutăm. Este ceramica fină, ceramica de lux, caracterizată întotdeauna printr-o
pastă foarte bună, o ardere foarte bine realizată și decorată foarte frumos, fie prin incizie, excizie sau pictură, bicromă sau tricromă. Și ceramica grosieră, folosită în general la prepararea hranei sau cu rol de depozitare a materiilor prime, cereale sau alte astfel de materii prime. Aceste căsuțe miniaturale sunt caracteristice pentru cultura Gumelnița. Este o cultură arheologică contemporană cu Cuteniu. Și în Gumelnița apar foarte multe astfel de căsuțe. Asta este de la Blăgești, dacă mi amintesc bine. Scândureni. Eneoliticul românesc, cel mai important fenomen este cel al culturii Cucuteni. Această cultură arheologică este bine reprezentată în zona județului Vaslui și o spun așa, sub formă de amuzament, datorită faptului că județul Vaslui este, să spun, chiar în inima zonei de naștere și evoluția acestei culturi. Cultura Cucuteni, purtătorii culturii Cucuteni au locuit o suprafață de peste 300.000 de kilometri pătrați din sud-estul Transilvaniei, Moldova, Republica Moldova, până în Ucraina. Vă pot spune un lucru cert, și anume faptul că nu există în Moldova un muzeu care să nu aibă o colecție cât de cât formată din piese Cucuteni. Nu există în Moldova un județ sau chiar și o comună în care să nu găsești o așezare Cucuteni. Probabil mai puțin în zona de sud, dar în ceea ce privește partea meridională a Moldovei sunt foarte multe așezări Cucuteni identificate pe teren. În județul Vaslui sunt foarte multe așezări identificate, descoperite și cercetate. Una din aceste așezări este așezarea de la Dumești, în punctul între Puraie. Așezarea a fost descoperită la începutul anilor 80, ca urmare a unor lucrări hidrografice. Atunci, când se săpa la un canal de drenaj, s-au descoperit foarte multe vase. Specialiștii de la Muzeul Județean s-au deplasat atunci la fața locului și au constatat faptul că în zona respectivă era o mare așezare Cucuteni. Au și început săpăturile arheologice și în urma lor, săpături desfășurate peste 10 ani, au fost descoperite foarte multe obiecte. Purtătorii culturii Cucuteni au creat o civilizație deosebită în zona Moldovei și aceste urme sunt întâlnite și în județul Vaslui. La Dumești vă spuneam că cercetările arheologice întreprinse de către Muzeul Județean Ștefan cel Mare Vaslui, prin arheologul Ruxandra Laiva, a avut norocul să găsească niște piese deosebite.
Au fost identificate și cercetate în jur de 6 locuințe. Toate au avut ca inventar mult material ceramic, atât întreg cât și fragmentar. Cultura Cucuteni are ca și caracteristică, în primul rând, ceramica pictată și puteți să observați faptul că în vitrine avem multe astfel de vase expuse. Toate piesele, trebuie să menționez faptul că toate piesele din această zonă în care ne filmăm acum, toate piesele au fost descoperite prin cercetare arheologică în așezarea de la Dumești între Pâraie. Alături de ceramică, avem multe obiecte din piatră. Și noi avem expuse în această vitrină câteva unelte din piatră, cele mai multe fiind topoare, da? Și frecătoare. Frecătoarele erau folosite atât la șlefuirea pieselor din piatră, cât și la măcinatul grânelor. O altă materie primă importantă o constituia osul. De la animale, oamenii nu aruncau absolut nimic, totul era folosit. Analogii găsim în prezent la tăierea porcului. Da? Țăranii, în momentul în care au tăiat porcul, folosesc absolut totul de la acel animal. Acest lucru se petrecea și în preistorie. De exemplu, din oase erau făcute foarte multe obiecte, ace, aplice din os, coarnele erau folosite în general la crol de săpăligă în agricultură. De asemenea, coarnele mai puteau fi folosite și ca armă, da? Ca vârfuri de suliță. Uneltele din piatră erau în general făcute dintr-o rocă numită marnă, erau foarte ușor de prelucrat, într-adevăr se distrugea și ușor, dar rata de producție era mult mai mare. În general se lua piesa brută, se spărgea dându-i se o formă trapezoidală și apoi în zona care urma să se facă zona de tăiș era șlefuită pe o altă placă din piatră cu nisip și apă. Și noi avem câteva piese de acest fel expuse. Vă spuneam că la Dumești a fost găsit un material ceramic numeros. Ceramica de tip Cucuteni, vă spuneam că are ca și caracteristică decorul pictat, pictat bicrom, adică în două culori, sau tricrom. Observăm că toate piesele ceramice expuse au un astfel de decor. Motivul decorului este dat fie de spirală, da? Deci avem spirale desenate, în general spirala este făcută pe fondul gălbui al piesei, pe care se trasau linii roșii, iar liniile acele roșii erau bordate, deci erau mărginite de linii negre. În felul acesta iese decorul tricrom. Noi avem o gamă variată de vase, deci avem de la boluri foarte mici, avem un set de boluri găsite în așezare, toate au fost găsite împreună, deci ar reprezenta o trusă, nu știm exact pentru ce. Interesant este faptul că la câteva din aceste boluri decorul nu este finalizat. Specialiștii consideră că aceste vase ar fi încă în stadiul de pictură, deci nu este în stadiul final al picturii. De asemenea, avem câteva anforete foarte frumoase. O altă caracteristică a ceramicii Cucuteni, pe lângă decorul pictat de care vă spuneam, o altă care o reprezintă suporturile. Vasele suport, care apar ca niște tuburi foarte înalte, în partea superioară, fie terminându-se prin orificiu gol, fie avem vase, o tipsie, de exemplu, da?
sau cum este vasul acesta. Avem un vas de dimensiuni mai mari. De la Dumești, noi avem câteva piese decorate într-un stil mai diferit, dar deosebit de spectaculos, și anume decorul în tablă de șah. Deci prin pătrate negre cu linii hașurate, creându-ți impresia de tablă de șah. Până în prezent, așezarea de la Dumești între Puraie reprezintă cea mai spectaculoasă așezare cu cuteni identificată și cercetată pe teritoriul județului Vaslui. Mai sunt așezări cu cuteni care au fost cercetate la Huș, de exemplu, sau la Poenești, Dealul Mare, dar la dimensiune mult mai redusă, atât ca și descoperire, cât și ca perioada de desfășurare a cercetărilor arheologice. Dar și de acolo, de exemplu, la Poenești, sunt câteva piese deosebite. La Poenești, cercetările arheologice au fost întreprinse de către Cornelia Magda Mantu. Purtătorii culturii cu cuteni, vă spuneam că, pe lângă faptul că au creat o ceramică deosebită, erau grupați în comunități foarte mari. Comunitățile locuiau în teritoriu, în spațiu, de obicei în zone înalte, bine protejate natural, deci ori pe zone înalte de dealuri sau pe terase mai înalte, pentru că trebuiau să aibă la îndemână și resursa de apă. Motiv pentru care foarte multe așezări cu cuteni, și nu numai cu cuteni, dar în general în preistorie, comunitățile umane preferă zone de văi de râuri, din mai multe motive. În primul rând, datorită faptului că valea respectivă reprezintă și o cale de acces, deci este un ax comercial. De asemenea, valea respectivă, prin râul care o traversează, dă apă de care avea nevoie comunitatea respectivă și hrana, da? Lunga și în apă peștele. Comunitățile erau foarte mari și noi avem descoperite locuințe foarte mari de la ei. Întotdeauna își lutuiau podeaua locuințelor și noi găsim prin cercetările arheologice podelele de la casă lutuite. De asemenea, pereții erau întotdeauna lutuiți, zidurile erau foarte groase și bine făcute. În general, locuințele erau de suprafețe mari, puteau ajunge chiar și la 100 de metri pătrați.